Astăzi vom înțelege raportul Debt to Equity al companiilor în care urmează să investim. Dacă ne uităm pe site-uri de specialitate sau pe platforma brokerului, la orice companie o să ne ofere pe lângă informațiile de bază și factorii cheie despre societatea listată la bursă. Am creat playlistul Evaluarea companiilor special pentru a înțelege fiecare termen pe care e nevoie să-l știm. Materialul de astăzi este despre raportul datorii totale supra capitalul propriu. De asemenea, voi compara Paramount Global cu Warner Bros. Pentru a înțelege mai bine acest indicator. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Aș vrea să vă cunosc mai bine. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Aveți investiții la bursă? Ce companii preferați? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Debt to Equity este un raport financiar care măsoară gradul de îndatorare al unei companii în raport cu capitalul propriu. Acest raport este utilizat pentru a evalua structura de capital a unei companii și capacitatea acesteia de a-și acoperi datoriile pe termen lung. Formula pentru calcularea Debt to Equity este datorie totală împărțită la capitalul propriu. Datoriile totale includ atât datoriile pe termen scurt cât și cele pe termen lung, în timp ce capitalul propriu reprezintă valoarea netă a activelor companiei după deducerea datoriilor. Raportul Debt to Equity este important pentru înțelegerea companiilor pe care le analizăm. Un raport datorii supra capital propriu ridicat indică faptul că o companie are o proporție mai mare de datorii în comparație cu capitalul propriu, ceea ce poate sugera un risc financiar mai mare. Companiile cu un raport Debt to Equity ridicat pot avea dificultăți în a-și acoperi datoriile în perioade de scădere economică. Companiile cu un raport Debt to Equity scăzut pot avea un cost al capitalului mai mic deoarece se bazează mai mult pe capitalul propriu decât pe datorii, ceea ce reduce riscul pentru creditori și investitori. Dacă raportul datorii supra capital propriu este echilibrat, poate indica o structură de capital sănătoasă, permițând companiei să acceseze mai ușor finanțare suplimentară. Raportul Debt to Equity nu este un indicator izolat, el trebuie interpretat în contextul industriei în care operează compania. De exemplu, companiile din sectorul utilităților au în general un raport Debt to Equity mai mare decât companiile din sectorul tehnologiei. Să comparăm acum Paramount Global cu Warner Bros. Pentru a vedea exemple concrete. Paramount Global a înregistrat o scădere a raportului Debt to Equity în 2023, dar a avut o creștere semnificativă în 2024, în al doilea trimestru. Compania se concentrează pe reducerea datoriilor și îmbunătățirea raportului Debt to Equity, conform declarațiilor din raportarea câștigurilor. Warner Bros. Discovery a avut o scădere a raportului Debt to Equity în 2023, dar a înregistrat o creștere în trimestrul 2 din 2024. Compania se concentrează pe atingerea unui raport de levier brut de 2,53x pentru a menține un rating de credit investment grade conform declarațiilor din raportul de câștiguri. Concluziile care pot fi trase sunt că Paramount Global are un raport Debt to Equity mai mic, 0,93 în Q2 2024, comparativ cu Warner Brothers, 1,16 în Q2 2024, indicând o utilizare mai mică a datoriilor în structura sa de capital. Paramount Global prezintă un risc financiar mai scăzut datorită raportului Debt to Equity mai mic. Warner Brothers Discovery are un risc financiar mai ridicat datorită raportului Debt to Equity mai mare, dar compania este activă în reducerea datoriilor pentru a îmbunătăți acest raport. Paramount Global poate avea acces mai ușor la finanțare suplimentară, datorită structurii sale de capital mai echilibrate. Warner Bros. Discovery se concentrează pe reducerea datoriilor pentru a îmbunătăți capacitatea sa de finanțare pe termen lung. Comparând cele două companii, Paramount Global are un raport Debt to Equity mai mic decât Warner Bros. Discovery, asta indicând o structură de capital mai conservatoare și un risc financiar mai scăzut.
Pe lângă raportul Debt to Equity, este important să se analizeze și alți indicatori financiari, precum rentabilitatea, fluxul de numerar și lichiditatea, pentru a obține o imagine completă a sănătății financiare a unei companii. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Am înființat un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit pentru idei și discuții. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți link în primul comentariu al materialului. Voi continua să postez 2 analize și un material educativ ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați dacă doriți să obțineți succes financiar. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ridicăm nivelul de educație financiară și cu toții să trăim mai bine în România. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați cu telefonul acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre ce este raportul preț-valoare contabilă și cum putem compara companiile ținând cont de el.